Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalare pentru luna august, etalarea generală, bineînțeles, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Crucea celtică, după cum știm, așadar încercați să luați mesajele așa cum vin și dacă se potrivesc pe o anumită arie a vieții voastre, gen job, iubire, nu știu, voi va trebui să alegeți. Așadar, hai să încercăm să facem eforturi, să înțelegem ce vrea tarotul să ne spună, așa, în secret, într-un fel sau altul, pentru fiecare dintre voi. Scoatem ca întotdeauna, bine, ca în ultimele dăți, 2 cărți în plus pentru provocare și surpriză și hai să vedem, am așezat cărțile. Energia ta în luna august, 9 de cupe, foarte tare. 9 de cupe este cartea autostimei, wow, sub 9 de cupe avem 9 de monede, care ne arată că în luna august berbecul se simte sigur pe el, se simte bine în pielea lui, se simte, nu știu, nu puternic, ci aș spune potent, mulțumit, fericit, mândru, orgolios de tot ceea ce deține, de tot ceea ce el este, de tot ceea ce, de ce nu a materializat sau urmează să materializeze. Foarte tare, îmi place ce văd. Hai să vedem. Situația în luna august, regina de cupe. Ne poate arăta regina de cupe o situație, hai să spunem, amiabilă, vine să spun, nu știu, liniștită, liniște. Situația pare că este una de liniște, de împăcare sufletească, de acea mulțumire despre care vorbeam. Hai să vedem cu ce vine la pachet și apoi dezbatem. Hai să vedem. Ok, au sărit 2 cărți. Ce avem aici? 2 de spade și Marele Preot. Pentru unii dintre voi, situația este una de pace, îmi vine să spun, în luna august. Indiferent ce se întâmplă în viața voastră, voi te veți trata cu împăciuire, cu calmitate. Da, poate pare ciudat pentru un berbec, însă și un berbec lucrat, da, muncit, care a muncit cu el însuși, știe să recurgă la energie de respirație și de calmitate. Ne este un pic mai greu, într-adevăr, însă nu este imposibil. Există această situație pe care tu o tratezi cu calmitate, cu răbdare, cu așa un soi de zen, să spunem, are legătură cu probabil un blocaj emoțional pe care l-ai avut și pe care abia acum începi într-un fel sau altul să-l descoperi la tine. Blocaj emoțional care are de văzut, de ce nu, pentru unii dintre voi cu compromisul sau cu maturitatea emoțională sau cu, nu știu, anumite dependențe, de ce nu, mă refer dependențe emoționale, nu adicții, da. Blocaje, după cum am spus, sau lucruri pe care, nu știu, lucruri sau evenimente care s-au întâmplat în viața ta și te-au făcut să devii un pic mai pe, hai să zicem, pe barieră. Poate că nu ți-a fost foarte ușor în ultima perioadă sau într-o anumită perioadă, hai să zicem așa, în viața ta, nu ți-a fost foarte ușor, a trebuit să stai nemișcat, să înghiți, poate, nu știu, îmi vin mesaje așa mixte pentru unii dintre voi. Și acum, e ca și cum, abia acum, cumva, intuiția ta îți spune, stai, încearcă să-ți păstrezi calmul, respiră, încearcă să vezi, încearcă să nu complici tu îți spui ție, da? Hai să încercăm să respirăm, să încercăm să, ok, dacă situația este una un pic ciudățică și ne luptăm de mult cu ea, cel mai înțelept, da, aici avem Marele Preot, cel mai înțelept este să stăm,
și să respirăm. Să încercăm să tratăm situația așa cum e. E complicat, există un blocaj în calea mea și nu reușesc să-l depășesc. Ok, accept. E un soi de acceptare, vine să spun, și de compromis cu lucrurile care sunt în momentul de față blocate în viața ta, cu lucrurile care te-au făcut să te blochezi sufletește, cu traumele care poate te-au făcut să fii mai, nu știu, mai reticent. De ce nu? Duiul de spade nu e doar o carte de refuz, poate fi și o carte de reticență. Nu vreau să vorbesc despre evenimentele care mi s-au întâmplat, nu vreau să aud, nu vreau să le văd, așadar e un soi de acceptare, îmi vine să spun, și compromis față de tot ceea ce pe tine te-a blocat sau ce te blochează încă, da? Să rămână clar. Hai să vedem, în mintea ta. 9 de spade. Da, nu zic că nu există preocupări. Cine nu se îngrijorează? Hai să fim serioși. Normal. 5 de cupe și 2 de cupe. Pentru unii dintre voi e vorba despre un contract, pentru alții dintre voi e vorba despre o relație. Avem de 2 ori 2, așadar 2 de 2 ne arată că e vorba despre fie un contract care nu s-a semnat, fie un contract care s-a promis și încă nu s-a materializat, fie o promisiune din partea unui partener că totul va fi bine și nu a fost, fie pentru că tu, dacă ești singur, de exemplu, în momentul de față ai fost părăsit și de atunci ai rămas, sau ai părăsit, nu contează, de atunci ai rămas cu acel blocaj emoțional cu care încă în momentul de față te face să nu ai curaj să te compromiți din nou, da? Încă acea despărțire, acea promisiune neîmplinită, acea ciofiel, 5 o să ai cupe cu 9 de spade, încă, da, de la această persoană sau firmă, nu contează dacă e vorba despre bani, vorbim despre încă te macină, încă te doare, încă te gândești, încă e prezentă în mintea ta acea situație, persoană, despărțire, eșec și așa mai departe. Problema cea mai mare pe care o văd este că instinctiv sau sufletul tău, dacă vrei, intuiția ta îți spune, ok, suntem blocați, hai să ne păstrăm calmul, situația e ciudățică, cum am zis mai devreme la început, însă hai să ne compromitem să respirăm, da? Să rămânem calmi, însă mintea ta îți readuce situația respectivă în prim plan. E ca și cum mintea ta nu-ți dă pace ca tu să poți să fii în pace. Atenție, mintea trebuie să nu știu dacă neapărat să o controlezi, ci să o faci să tacă un pic, aș spune. Pentru că nu neapărat că îți spune prostii, poate da, este foarte real, tu ai trecut prin așa ceva, ai trecut printr-un eșec, prin niște pierderi, printr-o despărțire sau ce-o fi eșecul ăsta pentru tine. Însă, aici vorbim despre a face din țânțar armăsar, poate dracul nu e atât de negru și mintea ta vrea să zică, da, e negru dracul ăsta, și sufletul tău zice, nu, hai să încercăm să ne păstrăm calmul, da? Deci aici e un fel de bătălie între minte, spade și inimă, cupe, da? Eu aș spune să încerci să nu îți mai asculți capul atât de tare. Da? Hai să vedem mintea ta subconștientă. Vezi? Și mintea ta subconștientă, aici cum eremitul este cumva mult, bineînțeles că mintea noastră subconștientă este mult mai înțeleaptă, însă noi nu suntem conștienți, da? Că e subconștient, da? Noi nu contactăm într-un mod conștient cu subconștientul nostru. În străfundul minții tale tu știi sau ești sigur
că ce s-a întâmplat, hai să spunem într-un fel sau altul, te-a făcut mai înțelept. Însă mintea conștientă vrea să-ți arate sau să te mențină în continuare în acel coșmar. Hai să vedem cu ce vine eremitul aici. 6 de cupe, uite, cu trecutul, vezi? Și cu 10 de bâte. În subconștient, mintea ta subconștientă e foarte înțeleaptă și spune ok, a fost ca dracu de greu. Îmi pare rău, da? Uite, așa mie mesajele, așa vi le spun. Știți că noi, în general, berbecii suntem spontani. Ce e în gușă și în căpușă, asta e. A fost al dracului de greu. Nu, poate ultimile 6 luni, alții dintre voi ultimii 6 ani, alții dintre voi un an, nu știu, habar n-am, poate să fie 16 luni aici, da? Un an jumate, nu? Cât de cât, plus minus. Vreau să zic că tu ai învățat. În subconștient, lecția ta e învățată. Pentru că știi cât a fost de greu. Însă, țineți-mi, vine să spun, sub control mintea conștientă, pentru că vrea să te mențină în continuare acolo, în acel coșmar. Energia ta este una foarte bună. Ar trebui să ții cont de tine și să spui, ok, sunt aici 9 de cupe și 9 de monede. Vreau să rămână foarte clar că înseamnă o persoană pe picioarele ei și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere material. Nu vorbim de persoane bogate, nu neapărat, poate fi, însă nu vorbim despre acea bogăție financiară, ci o persoană care crede în ea însă și o persoană individualizată. Habar n-am dacă există cuvântul. În spaniol există și probabil că mi se amestecă mie gândurile, însă vorbim despre o persoană cu picioarele pe pământ care se simte bine cu ea însă și indiferent de bagajele pe care și experiențele urâte pe care le-a avut în viață. Mențineți această încredere în tine în luna august, mențineți acest cap sus în care să zici am reușit și chiar dacă mai e un hop, pentru că se vede că mai e încă un hop, eu promit, într-un fel sau altul, cum ar veni aici, ar fi, promite-ți ție că vei reuși să-ți păstrezi calmul, indiferent că mintea ta tot încearcă să te ducă din nou și din nou în aceeași stare sau în același scenariu. Aici vorba despre refuză, doiul de spade, o carte de refuz, însă în contextul ăsta pe care eu simt să-ți transmit mesajele, refuză ceea ce nu este pe aceeași undă sufletească cu tine, ceea ce nu-ți aduce pace. Și dacă mintea ta nu-ți aduce pace sau gândurile care îți vin în mintea ta nu-ți aduc pace, pune-le frână, da? Refuză-le, pentru că aici la tine e nevoie ca tu să intri în această stare de de calmitate, în cazul în care mă auziți doar în căști și nu vedeți imaginea, că eu sunt expresivă și vă fac aici niște fețe. Așadar, dragii mei, cam asta este ceea ce văd. În subconștient tu știi foarte bine. Știi foarte bine că situația ai depășit-o sau s-a terminat de cine știe cât timp, a fost al dracului de greu, după cum am zis, însă ai supraviețuit, dacă vrei. În trecut, azi de monede pentru unii dintre voi are legătură cu banii sau un job sau, nu știu, un proiect, iar pentru alții dintre voi are legătură cu o relație serioasă. Așadar, mesajele le aveți aici, alegeți-le care sunt pentru unde vă sunt valabile fiecăruia dintre voi. Hai să vedem. Nebunul. Și pași de cupe. Dacă e vorba despre un proiect, a fost vorba despre un proiect nou în care tu nu ai avut experiență absolut deloc, un proiect în care ai vrut să-l construiești, însă mie vine să spun aici că
ori ai luat-o așa ca nebun înainte, fără să calculezi, ori, nu știu, te-ai riscat pur și simplu, ai făcut o investiție și probabil că aici vorbim despre poate pierderi financiare sau pierderi de contracte, poate fi, da, cu doiul ăla de cupe, după cum am zis, dar a fost pentru că te-ai precipitat. Nu știu dacă există cuvântul în românește. Te-ai grăbit. Da. Și din cauza lipsei de experiență pentru alții dintre voi, nu neapărat să fie valabile toate mesajele pentru o singură categorie, da? Dacă e vorba despre o relație, probabil că tu ai intrat într-o relație cu o persoană dezlegată, cum îi spun eu, nebunului și pajului de cupe, o persoană superficială, o persoană care, da, poate intenția era una de a avea o relație serioasă, însă nu a avut angajament sau nu, da? Nu s-a angajat în totalitate, pentru că aici vedem și acest mare preot care ne vorbește despre angajament și e posibil pentru unii dintre voi să fie eșuat acea relație sau contract sau proiect, sau cel puțin să dea multe bătăi de cap încă în ziua de astăzi. Ideea este că tu trebuie să încerci să nu-ți mai asculți mintea, nu pot să spun altceva, pentru că te duce întotdeauna în același scenariu tragic, da? De eșec, de pierdere și de îngrijorări. Și când mintea noastră stă doar conectată la îngrijorări, ceea ce manifestăm sau ce atragem în viața noastră sunt pierderi, sunt eșecuri, da? Trebuie să încercăm să ne deschidem din punct de vedere, da? Out of the box, ieșiți din mintea voastră ca să înțelegeți că ceea ce gândiți aia veți manifesta, ceea ce gândiți vă va aduce o stare și starea este una, în loc să fie una așa de încredere și de eu pot, da? Eu, ca să fiu și-o corectă gramatical, va fi una de pierdere, de eșec, de neîncredere, de acele gânduri care te vor face să crezi că vei da kicks din nou, că vei pierde din nou. Da? În viitor, următoarele 3 luni de zile, aici avem forța foarte tare. Forța este o carte de control. În primă instanță aș spune că ar trebui să implementezi deja această putere personală cu care tu ești înzestrat. Berbecul este înzestrat cu o potență imensă înăuntrul lui, doar că de foarte multe ori când trecem printr-un eșec, de multe ori facem din țânțara rămăsar și noi berbecii, însă aveți puterea, dragii mei, să țineți în frâu gândurile. Berbecul se ridică repede de la pământ, ar trebui să încerci să te... Relativ repede se ridică, dar cred că trebuie să faci eforturi aici cu forța. Hai să vedem. Justiția. Ce nu accepti? Pentru că aici e posibil ca unii dintre voi să nu acceptați ceva. 4 de spade și regina de cupe din nou. Aici avem 2 de spade și regina de cupe la începutul etalării și aici avem regina de cupe și 4 de spade. Ce nu accepti? Ok, nimănui nu-i place să piardă. E clar, berbecului cel mai puțin. Însă, când acceptăm înfrângerea, între ghilimele, eșecul, ok, domne, s-a întâmplat, ce ziua, asta e. M-am comportat ca un copil, nu mi-am asumat, nu mi-am asumat responsabilitatea în ceva anume sau nu știu, nu am acționat ca un adult, ce am fost mai repede, aici am 2 copii în imagine, da? Poate că am acționat așa, uite, din zvâc, fără să gândesc prea mult și atunci normal, asta e, dar trebuie să accept. Nimic nu ne face să eșuăm decât propriile noastre decizii, alegeri și propriile noastre, impulsuri. Dacă am făcut o alegere, hai să zicem,
fără să gândim foarte mult situația, poate exista varianta de pierderi și de eșec, însă trebuie să acceptăm, nu pentru că a fost din cauza noastră, însă nu vorbim despre asta și a începe să zic, aoleu, cum am putut să fac asta, vai și vai. Da, poți să o faci, fă-o, zi vai, plânge cât vrei tu, dă-te cu curul de pământ, dar după aia ridică-te, domne, ajunge, păi ajunge cât stai acolo, da? Pentru că nu te ajută cu nimic să mergi mai departe și de-aia ți se cere ca de acum în 3 luni de zile pune mâna și încăpățânează-te într-un fel sau altul, da? Ține-te în frâu, țineți mintea aia în frâu care te duce la gândul ăsta de eșec și așa, acceptă situația, nu mai ai cum să o schimbi, las-o așa, pune mâna și încearcă să vezi ce rezolvare are, pentru că justiția când apare vei găsi o rezolvare. Că e vorba despre o chestie legală, du-te, caută, nu știu, legi care să te ajute, în cazul în care aici e vorba despre ceva din punct de vedere legal, legat de o firmă sau un proiect sau nu știu, voi știți. În cazul în care e vorba despre un divorț, du-te, caută un avocat, consultă-te, vezi ce și cum, adică încearcă să preiei frâiele. Aici e ca și cum forța spune, dacă tu singurul lucru pe care îl alegi să stai așa, să-ți plângi de milă și să te plângi la unul la altul și să nu reușești să controlezi acele gânduri ca să intri în această stare de calmitate în care tu să-ți promiți că ok, o să rezolvi situația, trebuie să rezolvi situația. Nu uita că ești mult mai înțelept decât mintea ta te face să crezi în momentul de față, da? Și când tu îți păstrezi această energie de siguranță, că așa cum ai ieșit din alte rahaturi în trecut, poți să ieși și acum, da? Aici vorba, preia frâiele, du-te, consultă, legi, avocați, habar n-am ce ai tu nevoie și nu mai sta să-ți pierzi energia pierzând timpul gândindu-te. Atât, nu pot să spun altceva. Ai 3 luni la dispoziție în care tu cu adevărat să te pui, să iei taurul de coarne și să zici ok, accept, mă duc, încep să caut, nu mai stau să mă consum pur și simplu gândindu-mă vai, da? Foarte tare, măi, ce ați pățit, berbecilor. Hai să vedem, provocarea. Ca ăsta, cavaler era să zic, pajul care îl vedem în trecut, îl vedem ca provocare acum. Hai să vedem la ce se referă. Dacă în trecut vorbim despre ceva fără experiență, un proiect în care n-ai avut experiență sau o relație cu cineva neexperimentat sau superficial, sau tu te-ai dus așa cu capul înainte undeva, aici nu știu dacă are legătură, vom vedea. A sărit As de spade, 8 de cupe și 8 de spade, foarte tare. Aici avem toate răspunsurile, să știți, pentru unii dintre voi, că n-are cum să rezoneze cu toți berbecii, n-are cum, imposibil. Doamne ajută să rezoneze situația, cel puțin aceste răspunsuri pe care le vedem aici să fie valabile pentru cât mai mulți dintre voi. Dacă aici vorbim despre o provocare din punct de vedere al emoțional pentru unii dintre voi, din punct de vedere al unui proiect pentru alții dintre voi. Răspunsul este ieși de acolo, din blocajul mental pe care îl ai. Poate tu crezi că nu are ieșire, nu ai scăpare din această situație, ca și cum tu crezi. Unii dintre voi credeți cu tărie aici, da? Cu asul adevărului e ca și cum tu crezi cu tărie că nu are rezolvare situația și asta e. 8 de spade este cartea liberului arbitru. Tu alegi ce să crezi. Dacă tu crezi că nu are rezolvare și că nu vei putea ieși niciodată de aici, e adevărat. Dacă tu crezi că are rezolvare și că ar trebui să te pui la drum, pentru că 8 de cupe unde te duce, uite, către satisfacția, către împlinirea dorinței. Dacă tu crezi că
are rezolvare și că trebuie să te pui la drum, să ieși de aici, să nu mai stai cu mâinile în sân și să te plângi, vai, atunci ai dreptate. Deci ai dreptate și așa, ai dreptate și așa. Tu alegi. Ești provocat să... Îmi vine să spun că ești provocat să privești față în față acea situație. Să o privești în față, să nu... Să o privești în față și să iei taurul de coarne, cum am zis mai devreme, da? Să nu mai stai degeaba. Ia-te și pleacă. Ia-te și du-te și caută răspunsuri, caută rezolvare, caută un avocat, caută un ce-o-fi că ai nevoie, un notar, un habar n-am, da? Caută să rezolvi, nu mai sta de pomană aici. Deci, luna august îmi vine să spun că va fi o lună în care ți se va activa, de fapt, ca și cum universul bagă degetul în rană, așa, și îți spune, hai, berbecule, tulea, du-te și fă odată, nu mai sta degeaba. Și de aici, din luna august, septembrie, octombrie, da, să zicem, ai 3 luni la dispoziție în care tu să preiei frâiele cu cartea forței, justiția, pune mâna preia frâiele și caută să ieși de acolo. Surpriza, cavaler de bâte. Hai să vedem. Dacă e vorba despre emoțional în privința iubirii, să zicem, da? Adică aici situația la tine este că vezi, Doamne, nu știu, hai să spunem că pentru unii dintre voi ori v-a părăsit un partener sau ați părăsit voi sau nu știu, s-a terminat o relație, în fine. Sau există un blocaj în relație, poate fi și asta. În loc să stai așa și să plângi toată ziua, bună ziua, aoleu, m-a părăsit, sau aoleu, nu mă înțeleg cu omul ăsta deloc, sau aoleu, nu știu ce aoleu-uri ai în legătură cu iubirea, mă refer. Provocarea ta este, în afară de faptul că ți se spune de ce te-ai închis emoțional, pune mâna și vorbește, dacă nu v-ați despărțit încă, vorbește cu partenerul tău și spune-i, măi, mă deranjează X, Y, Z la tine sau la ceea ce faci în această relație. Nu mai sta așa, pentru că aici ai înțelepciune și tu ți se pare atât de grea relația asta sau ți s-a părut atât de complicată relația asta, încât acum, în momentul de față, tu încerci poate să rămâi zen sau încerci să îți păstrezi calmul, acceptând sau nu, stând în relația asta pe degeaba, însă blocat din punct de vedere emoțional, adică nu mai vrei să vorbești, nu mai vrei să auzi, stai doar în mintea ta, stai în nu știu, la tine în cameră și plângi fără ca celălalt să știe. Deci aici sunt anumite, multe aspecte de genul ăsta și aici ca și cum pune mâna aia și ridică-te în picioare, preia frâiele, da? Și vorbește cu acel partener, nu mai sta așa încuiat în sufletul tău și încercați să puneți cărțile pe masă. Justiția vine cu acceptarea adevărului fiecăruia dintre noi, pentru că suntem doi într-o relație. Eu întotdeauna spun lucrul ăsta, tu n-ai cum să spui doar din cauza ta, doar tu ești vinovat, bla bla bla. Nu căutăm vinovați, încercăm să ne trezim out the box, cum am spus, să punem mâna să vorbim din adevărul, Domne. Ziceți-vă, Domne, adevărul. Da? Ori la bal, ori la spital aici. Nu mai stăm așa să ne plângi și să treacă timpul. Nu. Ori la bal, ori la spital. Cu sufletul deschis, punem cărțile pe masă și hai să vedem la ce concluzie ajungem. Cam asta e ideea, da? Și provocarea la voi este pe plan emoțional între ce faci, mai stai sau pleci. Depinde care este treaba aici la tine în căsnicie. Eu ce știu, poate unii dintre voi aveți o căsnicie de 2 lei și stați acolo pe degeaba, cu toate că mi se pare ciudat, un berbec nu face de-astea. Da? Sau n-ar trebui să facă de-astea un berbec. Berbecul nu stă să se umilească, dragii mei, e în sânge. În sângele nostru să nu stăm să ne umilim. Dacă tu ești cel care te umilești, nu știu ce să zic, du-te și fă-te bine. Așadar, aici
ori pleci, ori stai, pentru că 8 de spade fiind cartea, hai să spunem, a liberului arbitru, însă în același timp e și cartea complăcutului. Stau și mă complac că sunt legat la mâini la picioare, Doamne, am copii mici, nu pot să fac un pas. Da, eu nu zic că nu există posibilitatea asta, nu zic că nu există. Însă asta nu înseamnă că nu ai nicio soluție să ieși de acolo dacă vorbim de o relație extrem de toxică unde tu te obligi să rămâi umilit sau să fii umilit. Tu știi, da? Asul adevărului, nu uita, tu fii sincer cu tine, fii sincer cu celălalt, spuneți-vă lucrurile așa cum sunt și așa mai departe. Hai să vedem surpriza, am zis cavalerul de bâte. Hai să vedem cu ce vine acest cavaler de bâte ca surpriză. 9 de cupe. Și lumea, dragii mei. Surpriza este că până la urmă probabil tu o să te îmbărbătezi și o să intri în energia ta specifică, da? De foc, în care să zici, stai mă, cine sunt eu în fața mea aici? Ca și cum, îmi vine să spun aici ca o oglindă, berbecul se uite în oglindă și o să zică, păi ce fac mă până când o stau așa? Și e posibil aici să iei acțiune fără ca măcar să anunți pe nimeni, da? Și e posibil unii dintre voi să ieșiți din această poveste, dacă încă nu s-a terminat, din punct de vedere amoros mă refer, să ieșiți din relație și e decizie proprie aici. Poate să fie din impuls. Acum, dacă relația e toxică, impulsul este foarte ok. Dacă relația nu e toxică și nu vă deschideți să vorbiți, că s-au întâmplat lucruri, în toate relațiile se întâmplă lucruri, însă dacă alegem să vorbim și să discutăm cu cărțile pe masă, lucrurile se vor rezolva aici, se ajunge la un succes. Surpriza este că acțiunile tale te pot duce la succes și la acea stare de bine, da? Acea liniște sufletească cumva despre care vorbeam de la începutul etalării, da? Acum, pentru alții dintre voi, dacă e vorba despre partea financiară, tu poți să rezolvi această situație și nu neapărat că o rezolvi în luna august, însă dacă în luna august începi să preiei frâiele și să începi să te, nu știu, scauți legile sau avocatul sau ce ai tu nevoie, vorbim despre o acțiune sau poate fi o altă persoană care să te împingă sau să-ți aducă o informație, de ce nu, care să te ajute să rezolvi. Nu neapărat că se rezolvă acum, însă îți arată cumva calea, îți arată un drum, îți arată ceva. Da, vei găsi, pentru că lumea este cartea care ne arată că se ajunge la o concluzie. Că este din instinctul tău, din intuiția ta și vei găsi drumul, ori surpriză, surpriză, vine o altă persoană și îți arată acea cale, pot fi ambele variante. Hai să vedem finalul, concluzia acestei etalări 8 de cupe care se repetă de aici, de la provocare. Concluzia este că unii dintre voi într-adevăr veți ieși din acest impas. 7 de spade, insist, nu neapărat în această lună, ci probabil că acum se produce clicul, conștientizarea și 10 de spade. Nu cred că va fi o conștientizare sau un click pentru că, așa, pur și simplu, fără noimă, nu. Va fi o conștientizare și un click pentru că berbecul va trece printr-o altă situație care va umple paharul. Ori vei fi lucrat pe la spate, ori da, te vor înjunghea pe la spate. Cineva te va înjunghea, te va dezamăgi, ceva îți va umple paharul. Poate fi o persoană, nu știu, mincinoasă, manipulatoare, care te duce cu vorba, care, habar n-am, te înșală, îți zice ceva, dar face altceva. Aici e o mască, e o energie, să spunem așa, de trădător. Cineva te va trăda sau îți va trăda, nu știu, te va trăda din nou, te va dezamăgi
crunt, ți se va umple paharul și situația, nu neapărat vorbim doar despre iubire, atenție, putem să vorbim și din punct de vedere financiar, ceva din punct de vedere financiar se va întâmpla din exterior, ca și cum îți mai vine ceva, dar nu este pentru că vrea universul, ci pentru că există o persoană care te minte, te păcălește, te duce, nu știu, în eroare, cumva. Și aici se trezește berbecul până la urmă, pentru că îi ajunge cuțitul la os, în sfârșit, și zice, îmi venea să zic o înjurătură, dar mi este în spaniolă, și zice, cum se zice în spaniolă, a toma por culo sau va fanculo, că poate unii dintre voi înțelegeți mai mult italiană, da? Despre asta e vorba. O să zici, îmi bag picioarele, nu mai. Dragii mei, dacă nu vă place limbajul meu popular și așa, că și mie îmi place să fiu așa mai... Am avut critici odată când am mai înjurat, nu știu, mai zic și eu, piesdamăsii sau ce știu, alte chestii, și vai de mine, o doamnă nu vorbește așa. E ce să-ți povestesc, da? Eu mă simt foarte doamnă și când zic o prostie, așadar, dragele mele, voi astea care sunteți foarte fine, na, astupați-vă urechile dacă sunteți atât de pudice sau pudici, că poate să fie și bărbați. Așadar, cu eleganță, berbecul o să zică, îmi bag picioarele, am plecat, nu mai stau în preajma trădătorilor, nu mai stau să mă mintă nimeni și pleacă. Că vei părăsi un loc fizic, că vei părăsi în sfârșit starea aia de plâns și de văicăreală și vei zice, nu mai stau, domne, eu să mă autosabotez, poate fi și asta, nu mai stau să mă autosabotez pentru că de câte ori stau în mintea mea, de atâtea ori am mai multe pierderi. Un click va face în capul berbecilor și se vor vedea anumite rezultate. Rezultatele sunt ieșirea din situație. Insist, nu neapărat că se face ieșirea în această lună, ci se produce clicul cel puțin. Cam asta e foarte tare. Dragi berbeci, nu mai am altceva pentru voi. Îmi cer scuze dacă v-a deranjat felul meu de a fi, dar eu nu îmi cer scuze pentru că sunt așa, îmi cer scuze dacă vă deranjează. Da, v-am zis, băgați-vă degetele în urechi. Eu sunt așa și mă iubesc așa cum sunt. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!